Salutare și bine v-am regăsit la episodul cu numărul 8 din Minecraft Survival Adventure. Mi-am schimbat texture pe acum. Acum arată ceva mai apropiat de cel obișnuit. Mai frumos așa. Pare mai autentic așa, cum să zic eu. Bun, deci episodul acesta vom încerca să terminăm casa, să o decorăm, să o aranjăm frumos, să ne facem și o fermă oarecum așa, nu știu cum să zic, o să fac o decorație, să fac o fermă imensă aici. Și cam asta vom face episodul acesta. Bun, să începem. Deci venea cu casa. Ne mai trebuia lemn. Stați să dezactivez waypoint-ul ăsta, că era dezactivat de mult. Casă dezactivat, bun. Mergem aici, să vedem. Ar că am trebuit să umplu aici, că arată urât. Așa. Dar nu trebuie aici. Bun, să mergem mai departe. Și acum să începem să tăiem o grămadă de lemn. Uite, să tăiem copacul ăsta, că e foarte mare. Bun. Și bam, ca bam. Mamă, ce este din el. Ce de puieți, ce de toate, așa. Bam, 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 bam. Câte am luat din el? 2. Deja avem 64 de puieți. Ar trebui să-i plantăm și pe ăștia undeva. Ia să încep să-i pun acum. Tu aici. Tu aici. Tu aici. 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 M-am dat foarte mulți. Aici. Aici. De aici nu prea niciun copac. Aici. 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 Mă rog, lăsăm pentru altă dată. Sau să-i plantez eu cândva. Acum chiar trebuie să tăiem copaci. 43. Cred că mai tai. Fac vreo 2 stacuri și după aia mă duc înapoi acasă și încep. Ia să mai tăiem și copacii ăștia mai înalt, așa. Ce de puieți să-mi dă un copac de ăsta. Copac de la nu ne trebuie. Luăm de aici. Tăiem și pe ăsta, așa. Bun, te tăiem și pe tine. Cât avem? 64 fix. Mai luăm încă un stack și ne ducem acasă. Așa, uite și niște mere. Să mănânc și acum câteva. Nom, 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 nom. Să continuăm. Uite, copacul ăsta că e mare. Bum! Așa. Bun. Cât avem? 64, 16. Mai luăm și de aici. Sper că n-am ratat niciun lemn. Ia stați puțin, era și un copac înalt pe aici, să mă duc eu la ala. Dar unde era? Uite, ăsta e mare. Ba. Avem 64 și 36, mai luăm, uite și un puiet. Deci pe ăsta că și ăsta e mare. Și încă câteva mere, avem o groază de mere. Hai să mai tăiem și de ăștia așa mai mici. Și să ne întoarcem acasă. Așa, 64, mă rog, ne ajunge pentru acum. Și în drum spre casă o să mai plantez ceva puieți. Să mai crească pentru viitor. Ar fi bine să avem un de la. Ar fi fost bine să fie avut o junglă prin apropiere. Dar se pare că nu e. Asta e. Era și mai frumos lemnul ăla. Era așa o textură mai închisă. Și am plantat aici și aici. Și aici, bun. Acum să ne continuăm casa. Ce trebuia să fac eu aici?
Trebuia să-mi iau niște pământ să mă urc undeva sus. Ce marfă arată piatra în texture pack-ul ăsta? Mâncare, nu. Material de construcții. De aici pământ. Așa. Mergem acolo sus. Facem un... Stai, unde e delimitarea? Ce acolo începe? Da, aici. Deci aici va veni tăiat. Aia nu mai ajung până acolo, fac și așa, uite așa. Hop, hop, hop. Tai și aici, și aici, și aici și să pun de ăsta. Și într-o parte să arate mai interesant. L-am pus aiurea pe ăla. Vino încoa. 7, am pus bine acum. Așa mai merge acum partea elaltă să mergem. Au, nu. Să spargem întâi pământul. Așa. Se face și noapte. Să apară monștri. De fapt să mergem la culcare. Patul e aici. Așa. Bun. Încă o dimineață nouă. Fără niciun monstru prin apropiere. Vaca aia alergă de nebună pe acolo. Ce ai, mă? A nebunit vaca. Bă, ce i-ați făcut? Ce i-ați dat să fumeze? Tu ești cel de vină. Ai fața aia de nevinovat. Știu că ești tu. Nu? Bine, o să fiu cu ochii pe tine. Așa. Să mergem să ne continuăm căsuța. Sper că am tăiat bine de aici, da, e bine. Așa. Și în partea asta, și aici, și aici, și aici, așa. Hop. Hai, n-ajung. Așa, sper că ajung și în partea asta, ajung. Așa, perfect. Să mergem mai departe. Aici. Bun. Și aici, uite, am făcut gaură în casă. Nu-i nimic. Dar o să se vadă pe interior. Asta e. Văd ce fac cu aia. Bun, și am terminat cu faza asta. Acum să facem interiorul în casă acolo. Da, să transformăm asta în plăci. Să acoperim zona. Așa. Am început să am și lag, frame drop-uri. Ia să-mi schimb așa repede texture pack-ul sau ce-or fi. O să dureze ceva, gata. FPS-ul ar trebui să fie ceva mai mare, dar nu cred.
Da, și nu e. Sau este. Nu se observă, e mai mare. Așa. Facem aici. Va trebui la un moment dat să fac și acoperișul. Mă rog, ăsta nu e acoperișul. Partea asta. Bun, și aici. Să pun și niște torțe ca să nu apară mobi aiurea. Așa. Tot am lagul ăla. Ia să-mi fac eu pe original. Na, nu e aceeași chestie. Deci nu contează texture back-ul. Ok, atunci mă mut înapoi. Lagul ăsta. Sper că îl voi rezolva. Cred că se actualizează antivirusul. De-aia merge așa greu. Hai că parcă și-a revenit. Da, uite aici un viu la mare. Cu mica zonă aici. Aici va fi plaja mea. Să pun o torță repede acolo. Uite, am aici torțele. Pun aici una și aici. Și aici. Și trebuie să fac și niște uși. Ia să merg jos să le fac. Așa. Prima ușă. Și a doua. Aici. Bun, să pun și niște torțe aici pe margine. Aici. Și una aici. Așa. Ar trebui să fac și niște scaune. Ia să le fac acum. De fapt niște scaune. Ce scaune în Minecraft? Băncuțe așa. Să-mi iau și două semne. Uite și aici o bucată de lemn. Da, am bețe. Două semne fix îmi trebuie. Bam. Și încă... nu, am uitat că face 3 odată. Dar n-am mai lucrat de mult cu ele. Adică, mă rog, de mult. Nu prea m-a interesat să fac eu semne. Așa, punem aici unul. Punem aici unul. Și avem propria noastră băncuță. Dăm pe așa. Și privim marea și valurile care nu există. Bun. Ce ar mai trebui aici la balcon? Fac și un șezlong, dar nu prea ai loc aici. Ei, mă rog, cred că o să las așa, ajunge o băncuță acolo. Da, și aici sus ce trebuie să fac? Cred că aici va fi camera mea. Ia să-mi iau patul. Să-mi-l mut acolo sus. Unde ar trebui să fie asta? Uite aici. Se încadrează 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Va fi asimetric și nu-mi place. Pe ușă merge. Așa. Aici va veni primul pat. Fac 2. Sau poate chiar 3. Să fac 3. Va fi deluxe. Sau nu. Fac 2, dar separate. Și să mai fie una aici. Să fac și niște decorații. Și aici va veni al doilea pat. Ia să îl fac chiar acum. Să mă duc să tund oaia aia. Parcă era maro. Ei, nu contează lână la pat. Minereuri. Mai am 2 de fier. Puțin. Parcă așa era. Da, uite aici. Niște foarfece. Mergem acolo sus și tundem oaia aia urâtă. Dar chiar noi avem o singură oaie.
Foarte interesant. Dar parcă ne dă mai multe bucăți de lână ăla. N-am niciuna. Unde sunt? Nu. Uite-le aici. 2 bucăți sau 3? 2. Ia să tun și găina asta. Bă, te tun. Nu pot să te tun. Pare rău. Am încercat. Ia să mai face și câțiva puișori. A ieșit unul. Din 10 ouă a ieșit un singur pui. Excelent. Să fac niște geamuri. Acolo sus fac așa. Da, am vizionare aici, nu-mi trebuie geamuri. Voi face unul pe spate, unul mare. Dar când va veni așa. Trebuie să scot torța de acolo. Sau să-l fac. Ba, nu fac aici. Deci vine așa, așa. Așa, chiar dacă va fi ceva, mie îmi place așa. Bun, acum să mi-au geam, parcă mai erau geamuri pe acolo jos. Materiale de construcții. Uite-le aici. De-abia le vezi cu texture pack-ul ăsta. 4. Nu mi-ajung. Da, dar mai am 22 de astea. Bun. Deci, bam. 16, 20. Asta să ne ajungă destul timp. Așa, frumos geam transparent, perfect. Văd ce este în spatele meu, văd. Așa, FPS-ul e super mic și nu-mi place asta. Ei, o să rezolv eu asta, să fac niște pressure plate-uri. Două mi-ajung. Unde sunt? Uite-le aici. Așa, bun. Acum o să mergem să ne culcăm și după aia vom face în afară un fel de loc de pescuit și plajă în același timp. Pot să dorm eu acum? Nu pot. Ia să mănânc mere. Până atunci se face noapte. Pot acum. Mai bine. Așa. Bun. Acum să mai construim scările alea, că nu le-am terminat nici pe alea. Și să ne începem propria plajă. Bun, aici așa. Va trebui să mai pun eu niște nisip de la mine. Mă duc să ia de acolo. Dar n-am lopată. Ia să-mi fac întâi lopata asta, mă enervează deja. Și dacă toți sunt aici, să fac și... să astup și pământul ăsta aici, dă-te aici. Bun. Ce vrem să fac? Lopată. Îmi trebuie o bucată de fier. Nu știu de ce nu pun ăsta la prăjit. Parcă mai era și pe aici. Uite, bă, 19. Erau multe. Ia să te pune și pe tine. Cu ce să te prăjim? 1, 2, 3, 4 ți ajung. Să ne facem lopata. Bun. Așa. A început să tune afară. Sper că nu se aude și în videoclip. Ei. Așa. Cam strict zona asta. Uite și altă peșteră care tot n-am văzut-o. 16. Bun. Cred că ne ajunge. Să lărgim locul ăsta așa cu puțin. Chiar poate fac și un fel de baraj. Așa. Am și câteva
câțiva peștișori pe... peștișori, alea, caracatiți sau ce-or fi. Să fac eu așa, să fiu mai inteligent, să economisesc. Sau de ce să economisesc? Să mă duc să iau din altă parte. Îl iau de aici care a turut. Uite bă, și aici tot nu l-am văzut deloc, bă, ce or rău. Oh, lagul ăsta. De pe mai am 20 FPS. Ai, stai. Mă uit la cer și merg mai bine. Pământ de aici. Au. Am intrat sub apă. Perfect. Construim aici mică plajă. La fix mai trebuia unul. Uite, le iau de aici. Așa. Bun. Plaja e oarecum făcută. Îți mai fac și un de la, cum se cheamă, de bărci, așa. Și va veni două de-astea, așa, stâlpi, cărare de două pătrățele. Să pun aici unul. De fapt două, adică nu unul. L-am pus aiurea pe ăsta. Ce greu să tai. Așa, acum îmi trebuie. Unde e lemnul ăla? Atâta mai am? Ai. L-am pus pe la aiurea. Ei, mai facem. Doar putem tăia oricând. Vreo 10 bucăți sau 11 ne ajung. Bun. 44. Dacă de departe să fie asta. Cred că e destul. Bun, să construim și aici. Da, să văd eu cum fac să stea. Asta urât. Așa. Asta trebuie îndreptat cum trebuie. Hai. Iar, că sunt în apă. Uite, acum am 30 FPS. Merge bine acum. Mă bucur. Iar l-am pus aiurea. Și ăla a dispărut. Hai, bă. Și pe tine aici, așa cum am nec. Perfect, să tai și asta de aici. Bun, perfect. Ia să fac și o barcă să stea acolo. Să pară mai mult la plajă. Poate mai umblu și-o pe larg mării. Dă-mă drum. Așa. Ce mă enervează? Bă! E cam mic. Mă rog, asta e. Punem aici parcă. Perfect. Văd că se deplasează singură, dar nu pleacă de pe loc. Perfect. Bun. Ce ar mai fi? Să culegem alea și grâu, care nu l-am mai cules de ani. Și să mai mulțim și animalele astea. Așa, și asta e bun. Și aici, și aici. Și aici. Și aici să plantăm. Nu copacii. Asta. Să replantăm așa. Am căzut în apă iar. Să vă culegem și pe voi. Așa. O să le iau și pe alea mai târziu. Bun, se pare că timpul alocat pentru episodul de astăzi s-a terminat. Înainte să închei, vă rog, dați like, share și subscribe dacă vă place munca mea.
și ne vedem data viitoare. Salut!